Jos peste... Mamă. Fugi, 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 fugiți, fugiți! Fugiți! Bă. Salut, mă! Salut! Te iubesc. Hai să ne futem. Vino cu să ne futem. Unde să stau? Că nu văd. De ce a închis lumina? Am luat cadou, văd. Taci, taci. Dă cadou. Luați aspiratorul. De ce nu te duci pe să iei aspiratorul? Nu-mi place aspiratorul. Am văzut. Cuțu, cuțu. Denis. Du-te după el. Du-te, bă, omoară-te cu el. Eu cu Casper mă ducea după el. Vine cu ei! Vine cu ei! Vine! Ești cazat. Nu te uita. Monstru. Și tu ce vrei, mă, ia, mă? Nimic acum în zona ta. Ba da, e fix în față pe coridor, fix în față. Vine spre tine, vine spre tine. Să mor tu că nu-l vede. Zi, bă, Itamin. Ce de acolo? De omul negru. O să vezi imediat. Familie. Ăla e omul negru? Ia, mă, vrei ceva? Nu, nu, asta e, nu, asta e scumpă, este scumpă, este scumpă. N-a futu-ți morții și răniții și rănesc și... Vezi, mai e cineva, mai e cineva. Ăsta e ăla de te ataca e metal. Gata, nu mai e nimic. Vrei să-ți deschid? Mamă, e ceva, nu fugi, fugi. Vezi căcatul ăla? Vine, a venit, l-ai văzut. Ce dracu e ăla? Ce prietenaj, mă? Ce dracu e ăla? Cuțu. Sunt viu. Vezi că mai e unul, e fix față. Că moară familia mea. Ghișine, ba. A plecat, fugi, că nu mai e. S-a mort tu, că crezi că nu se uita la el, fix nu pleacă. Vezi că vine ceva după tine, e fix în spatele tău. Futu-ți morții, mătii, să mă pun. Mă recin. Acolo. Ce dracu, bă. Futu-ți morții, mătii, dar nu mai speria. Cuțu. Ăla te gazează, deci ai pas. Ce ăla? Ia du-te. Futu-ți morții, mătii. Cum se uită la mine? Mamă, Denis. Ăla e un stup. Ia că mă, ești șmecher, mă. Băi, ești șmecher, mă, unde ești, mă? E fix acolo de unde... Ia zi, mă, ești șmecher. Du-te pe scări, du-te pe
Ăsta se alergă cu omul negru, îl fugărește. Du-te jos, vezi că e un item dita mai acolo. Cu el fugărește pe omul negru. Ia zi, mă, șmecher. Face reverse. Păi, șmecher. Du-te pe el, că e acolo, te așteaptă. Du-te pe el. Cred că s-a supărat. Aaa, păi ce faci, mă, Denis? Cred că s-a supărat. L-a supărat. Vezi că a venit pe tine. Așa a zis omul negru, uite-l. Ia, mă. Vezi că e turetul fix cum intri. După tine. Taci. Mă! De ce? Nu știu cum altă dată. Nu s-a despawnat. Mă, să-l pis pe omul negru la asta cu aia. Ce băbăieți ăștia? Nu, aici. Unde sunteți? Venea Breaker-ul după mine. După tine, crezi că... L-am prins! L-a luat! Și ați consultat tot? Mi-l sugeți? Da. Ce Mi-au dă-te emoții, băi. Eu cred că o să fac aici. Stai, stai. Mi-am găsit pere de dinți. Loot. Mamă, ce de loot e aici. Albert! Ce e coaie? Coaie, ce e asta? Chiar, uite dacă vă arăt eu jump-ul zilei. N-a mers. Hai, mă, că nu-ți dă mult damage. Nu prea bine, le coaie să vină. De ce vii pe mine? Pa. Cred că ești mort. Bună. Care erau șansele? Să moară familia mea. Tu vezi ce Iar e față. turet. Pe, deci că, ce e asta? Tureter? Ce dracu e? Aș lua ăsta imediat. Și... Bă, camion! Da. Denis mai știe viață? Ok, o să ca pumnul. Ala, Albert, să mă rufă mai mergem oare? Să nu dă cu ești pulă. Bă! M-a prins. Sper să mori, grațule. A murit. A luat special injury. Bun.
Ce ascultă ăsta? Ce ascultă ăsta pe boombox? Ce ascultă ăsta pe boombox? Multe. Bă, aspirator aici. No way, no way, no way, no way. Stau de fiecare cu aia. Hai, cam de... Denis, trebuie să vii să faci sculutul ăsta la Firexit, tu știi cât e? De fiecare, bă, vericule, eu nu văd așa. S-a spawnat un nut cracker fix în fața mea.